Ne pregătim pentru următorii invitații: Carin, 3 anișori, Clara, 5 ani și jumătate, Matias, 7 ani și jumătate. Ei sunt copiii colegii noastre de la știrile dimineții, Lavinia Petrea, care e prezent aici cu toată gașca. Să-i poftim! Să rămână, stați să vă ajut, nu mai știu cum. Așa. Hello, haideți. Vai de mine, ce frumoși sunteți. Salut, Matias, noi ne mai cunoaștem, ne mai întâlnim la emisiune. Ca la orice. Ok, ce frumoși sunteți. Bună, Carin, bună. Ok, hello, bună, bună, perfect. Haideți să luăm un loc. Clara, ce bine arăți, Clara. Iartă-mă, am impresia că ești pe un podium de prezentare, de modă, așa. Perfect. Copiii, ciocolată cu pâine. Dacă vă e poftă, pot să vă pun o felie. A rămas aici de la Roxana. Vă e poftă? Haide, așează-te. Poți să te așezi. Sau sta... Haide, să mă așez eu. Lavinia, a rămas felul de mâncare de la... Păi ia întreabă-l pe Matias dacă el mănâncă dulciuri, spre exemplu. Matias... Întrebarea domnului, vino mai aproape, vino mai aproape, Matias. Ia zi, mănânci dulciuri? Deloc? Bate-mă cu palma, ești foarte tare. Stai să vedem. Tu mănânci? Ok, iertați-mă. Totuși avem pe Carin care a zis, da, eu mănânc și aveți cu mine, nu? Clara, tu mănânci? Ok, perfect. Și vreți să gustați? Uite, poți să vorbești, nu știu, aici ca am să voie că se uită copiii, nu știu ce, cum să procedez acum, știi? Da, ce-i drept, întreabă înainte. Dacă vreți, aveți voie, dar eu zic să povestim mai întâi aici. Știi ce fac la mine? Pun foarte puțin, așa, știi, foarte puțin. A început școala? Da. Și cum e? Bine. Ai fost la școală? Da. Și? Emoții? Colegi noi? Colegi noi? Foarte tare. În ce clasă ești acum? A doua. Matias, trece repede timpul. O să vezi că ne întâlnim aici când te pregătești să dai bacul. Clasa întâi, dar dacă el a fost deja un an la școală, da. Clasa pregătitoare, se simte în al doilea an. Da. Și ai o colegă sau un coleg de bancă? Colegă. Colegă? Da. Super, bravo. Colega din față? Nu, din spate, pentru că stau în bancă de fiecare, câte așa... unul. Da, da, da. Dar acum ea s-a mutat. S-a mutat? Da. Bine. S-a mutat, perfect. Să uite copiii, nu pot, mă simt vinovat, o să pun așa o feliuță, dar foarte puțin. Povestește-ne, mămicuță, cum este când copiii astăzi la școală și știu că dorința ta cea mai mare este să-i crești independenți. Așa este și mă străduiesc și am început asta din primele luni de viață, să zic așa. Dar ce înseamnă să-i crești independenți? Că acum stau să mă gândesc dacă eu îi cresc independent sau nu. Stai să vedem. În primul rând, să aibă sentimentul că ei pot să facă lucruri. Orice își doresc să facă, orice își pun în minte, să știe fiecare dintre ei că pot să facă orice își doresc. Da, deși uneori... Adică orice vor ei să-și pună în minte, pot să facă? Și da, dacă se gândește să mute puțin mobila prin casă? O fac. Ok, perfect, așa. O fac, dar apoi o punem înapoi. Da. Dar să știi că, apropo de acest sentiment, într-adevăr, trebuie să fim foarte atenți, pentru că la un moment dat pot apărea și situații neprevăzute și ușor periculoase. De aceea trebuie să fim aproape de ei și să le explicăm ceea ce pot face potrivit vârstei lor. Ok. Poți face asta, ai vârsta potrivită, încă nu poți face asta, trebuie să mai aștepți puțin. Okay. Vrei? Ce facem? Avem... Ia. Puteți să luați, este în regulă. Puteți să luați, oricum n-am pus foarte multă ciocolată, să nu se supere. Și mami, uite, puteți să serviți dacă vreți câte o felie. Ok, haide, nu mă fie. Dar în primii ani de viață voi pornim cu okay lucruri... Dar, pe fructe. Cu lucruri care să ne ajute... pe toți, mai ales dacă vorbim de o familie în care sunt mai mulți copii, este extraordinar ca dintre ei măcar unul să se îmbrace și să se încalțe singur atunci când trebuie să plecăm de acasă. Uite, vezi, a cerut, adică mami poți să-mi dai, iar mami poftim fără probleme, gata, s-a rezolvat problema. Adică tu vrei să-mi spui mie, Lavinia, că nu aveți discuții de astea cum ne îmbrăcăm, să schimbăm tricoul de 5 ori și să nu? Cu ea am avut această problemă, dar mi s-a oferit și o soluție pe care am pus-o Carin, în practică să vedem, și a funcționat. Îi arăți copilului, îi prezinți două variante. Îi spui, poți să te îmbraci cu rochița aceasta sau cu tricoul și pantalonii aceștia. Din astea două alegi. Super, Carin, asta funcționează la 3 ani. La mine, la fiecare mea, la 6 ani, zice, nu, îmi place altceva din ceva. Crede-mă, o să vezi.
Da, și este important să le respectăm dorințele, pentru că așa ei vor crește cu cea mai mare încredere în lor, în ei și în alegerile lor. Asta mie mi-a lipsit, spre exemplu, în copilăria mea. Cred că tuturor ne-a lipsit și în perioada aceea. Mi-am dorit cărțile de parenting mult. Pe vremea noastră erau altfel. Exact, dar să știi că, iarăși, nu este un lucru pe care îl încurajez foarte mult, să ne documentăm excesiv și să încercăm să aplicăm niște metode care poate nu ni se potrivesc. Sau sunt foarte departe de felul în care noi am crescut și dacă ne străduim foarte mult, devenim stresați, frustrați, căci la un moment dat unele metode, oricât de bine ar suna sau cât de probate sunt ele, poate nu funcționează în cazul nostru. E 100% și cred că fiecare părinte simte copilul destul de bine. Și asta spuneam, că pe vremea părinților noștri nu erau atâtea cărți de parenting, atâtea podcasturi de parenting, atâtea videouri de parenting și totuși părinții știau să ne crească, să ne pună așa pe drumul cel, pe drumul cel bun. Exact. Serios. De aceea sunt foarte convinsă că cele mai aparent banale lucruri, cum ar fi să-i spui în fiecare zi copilului că îl iubești, că te gândești la el și atunci când nu ești cu el, când e la școală, spre exemplu, sau că îl iubești la fel de mult și atunci când își strânge lucrurile din cameră, dar și atunci când le lasă vraiște. Partea asta emoțională e foarte emoțională importantă. E cea mai importantă, de fapt. De acolo pornesc eventualele situații care ne dau nouă de furcă mai târziu. Și de asta, dacă facem asta în fiecare zi, noi credem că ei știu că noi iubim. Da. E normal. Dar trebuie să le și spunem. Trebuie să le și spunem, da. Și ei să spună părinților. Și mă refer și la copiii mai mari care pot să sune părinții să le zică vă iubesc. Tu le spui, de exemplu, celor apropiați, te iubesc? Când le spui ultima, le-ai spus ultima dată? Iată, că nu prea o fac, dar știi de ce? Pentru că mi este foarte greu să mă exteriorizez. Păi foarte greșit, pentru că poate și părinții au nevoie să audă lucrul ăsta. Așa la mine. Este, dar... Poți să o faci acum, ei să uite la televizor să-și vadă nepoții. Să fac asta. Dar poți să o faci acum, public, să le spui? Da, mama, tata, vă iubesc foarte mult. Încă o dată, ei facem niște eforturi și pentru pe a încerca. Mama mea o iubesc foarte mult, ea este singura care mi-a mai rămas și sper că se uită. Și mulțumesc pentru cum m-a crescut, pentru că ea m-a crescut. Bunica din primele luni de viață. Da, draga mea. Ți-a căzut? Nu-i nimic. Nu e nicio problemă. Erau doar o firimitură. E ok. Practic, bunica te-a crescut. Câți ani are? Se uită acum? Se uită la emisiune? 78 de ani are și sper că se uită. Și am fost crescută de bunica mea până am plecat la școală și știu exact ce zici. Și tu ai 3 ani, știu că tu ai 3 ani și știu că sora ta, Clara, are 5 ani și jumătate și știu că Matias, plin de nervi, că voia să mânca ciocolata, a luat mărul ăsta să-l rupă în două, el are 7 ani. Corect? Corect. Ani. Da, ba da, tu ai 5 ani jumate. Nu chiar, urmează să împlinească 5 ani. Ba da, nu ai 5 ani jumate? Iartă-mă, atunci, asta e, m-a luat valul. Am 4 ani jumate. E, 4 ani jumate, atunci, 4 ani jumate să Clara, ție îți place la grădiniță? Vrei să spun ceva, cum? Clara? Mi-a plăcut că n-ai lăsat chestia asta să treacă așa, adică, bă, stați un pic, eu totuși am 4 ani jumate, nu 5 ani jumate, cum ziceți voi. Corect, bravo. Deși și Matia și Clara am moștenesc din timiditate, totuși mă bucur că am fost foarte timidă. Este porniță, știi, te auzi. Merge, merge, să știi că te aud și bunicii. Dar i-am încurajat să se exprime. Și ăla merge, merge și ăla, să știi. Este pornit. Karin, merge și ăla, fără probleme. Ele își doreau să... Păi nu aud! Ba da, păi eu te aud. Ia zi ceva. Vrei să cânti ceva? Ia, cântă ceva să văd dacă te aud, ia! Da, aud pe cuvântul meu, crede-mă că se aude! Se aude! Se aude, poți să cânti! Cântă mult acasă, surorile? Da! Ia, uite, poți să cânti cele, ia, stai să vedem, Clara are un cântec! Îți place să cânti? La ce instrument îți place ție să cânti? La ce? La xilofon. La xilofon și la chitara lui tata? Mamă, deci tati cântă la chitară? Și cântă prin casă la chitară? Dar îmi place să cânt și la vioară. Dar vreau să fiți sinceri cu mine. Mami cântă prin casă? Nu. Deloc? Nu cred. Nu, tata cântă, mama dansează. Mama, tata cântă fain? Tata cântă, nu? Și mami dansează? Asta e foarte dar tare. Dar și voi dansați. Da, chiar recomand dansul în familie. Este o metodă să... Da, da, cânt!
să îi... Să scap de stres și de... Da, exact. Să îi liniștești atunci când sunt mai agitați. Ori dansăm în familie, ori îi invităm la o baie. Da, exact. Trebuie activități împreună. Dar știi ce vreau să te întreb? Fii atent, Clara. Deci ai 4 ani jumătate și hai să văd dacă care dintre voi răspunde corect la prima, la întrebarea mea. Pregătiți? Cum o alintă tati pe mami? Cum o strigă tati pe mami prin casă? Cine știe primul mâna sus? Cum? La vine. La vine. Ok, perfect. Mai departe, vezi că e concurs, e super concurs, da? Mai departe, vezi, Carin, și tu mâna sus, da? Clara, și tu mâna sus când răspundeți. Întrebarea următoare. Cum îl alintă mami pe tati prin casă? Zi. Rami. Nu-i zice iepuraș? Ok. Și nici tati nu-i zice, nu știu, vulpițo, iubire, iubire. Prințeso, iubire, iubire-i zice? Iubire. Perfect, gata, avem un punct pentru Clara, un punct pentru Matias. Mai am o întrebare. Cine vrea să îl pupe primul pe celălalt? Cine? Matias, zi, cine? Cine? Mami pe tati sau tati pe mami? El a vrut să o pupe pe tati Clara. Tati pe mami. Deci tati pe mami vrea primul să o pupe, nu? Perfect! Bate palma, ai 2 puncte. Și tu ai vrut să pupi și tu pe sora ta, nu? Da. Bă, sunteți foarte frumoși. Și încă o întrebare? Cine dansează mai bine prin casă, mami sau tati? Eu! Și eu! Ok? Și eu. Ah, perfect. Deci mami și tati nu știu, nu? Și încă o dată, întrebare, fiate, mâna sus. Cine gătește mai bine? Cine? Eu. Și tu știi să-și gătești? Păi tu răspunde la întrebare. Nu, cine gătește mai bine, mami sau tati? Mă. Cine? Cine? Cine gătește mai bine, mami sau tati? Tati și mami. Mami, perfect. Ai luat, Matias, 3 puncte astăzi. Uite, o poză foarte frumoasă. Asta e de la nuntă, nu? Da. Da. Foarte tare. Lavinia, mă bucur de fiecare dată când vii aici. Ești o colegă senzațională și o mămică, mi se pare așa mega implicată și foarte tare. Și sfaturile astea le scrii și pe blog la tine? Da, le scriu și pe blog. Mami, și, haide! În seara asta aproape că eram gata cu un material despre integrarea copiilor la grădiniță. Da, așa. Cred că mai vrei, dar deci, a fost suficient. Deci lavinia.petrea.ro pe net, da? Da, da. Dar vreau să te întreb ceva, vreau să fii sinceră cu mine. Vine postul Crăciunului, să nu mă minți. Da. Mereu ești așa calmă? În cea mai mare parte a timpului, da. Dar înseamnă că cred că eu am o problemă. Nu cred că este tocmai bine. Uneori simt și eu că explodez și poate că ar fi mai bine să mă exteriorizez. Dar merg și fac alte lucruri să-mi consum energia. Fac sport și uneori simt nevoia să alerg, deși nu pot să zic că îmi place foarte mult sau că dar fac asta prin casă. Dar alerg. Dar poți face în casă chestia asta. În pandemie, ții minte că am avut pe cineva din Târgoviște care a dobărât un record, a alergat cât mă, 100 de kilometri sau ceva prin casă, la etajul 2 stătea. Da, așa e, așa e. Da, era da, și da. La știri de asta. Da. Și alergi unde în parc? Nu, la sală, pe bandă. Când simt nevoia să alerg, alerg. În rest... E când vine să fluier, fluier. Exact. Adică... În rest fac mișcare. E alergat la maraton. Alergat la maraton? Nu cred. Și alergat la maraton? Da, și-a primit medalie. De aur? Nu, de aur. De participare. Da, a primit medalie de participare la maraton? Foarte tare, vă dați seama ce tare e mami vostru? Mama da. Noastră, nu mami. Toți au primit medalie. Toți au primit medalie. Adică n-am zis bine mami vostru? Mama voastră. Mama noastră. Păi mama noastră. Stai, uite, mai nu? Puțin. E mama noastră. Da. Sau a voastră? A noastră. Nici nu mai înțeleg. Foarte bine. Știți că voi sunteți foarte frumoși? Toți? Da. Sunteți foarte frumoși toți. Iar mulțumim. Tu, Matias, ești un super erou. Ai și câștigat competiția de astăzi. Iar tu trebuie să ai grijă de fete. Și noi am primit medalie. Cum? Și noi am primit medalie la maraton. Și voi ați primit medalie la maraton? Da. Foarte tare. Am văzut la Insta, pe Instagram la mami, la Instagram la Vinia Petrea. Perfect, vă mulțumesc mult că ați trecut pe la noi. Să știți că vă mai aștept de fiecare dată când vreți să veniți pe aici, da? Da. Vă pup! Mulțumim, Cătălin, pentru invitație, dar să știi că pentru mine este o provocare de fiecare dată și am zis că așa poate peste vreun an mai vin aici cu ei. Și pentru că spun de ce uneori mă simt așa că poate n-ar trebui să expun atât de mult și tu mă înțelegi foarte înțeleg, bine. Înțeleg, da. Mi se pare că trăim într-o lume în care toată lumea
E o țară de paparazzi, de fotografi, toate telefoanele mobile, toate conturile de TikTok, de Instagram, știi? Așa e. Înțeleg perfect ce zici. Da, mă bucur, ei sunt încă departe de acest moment. O să vină și asta și sper să reușesc să-l gestionez. Perfect. Vreau să spun, astăzi mă vizitează ministrul tineretului și sportului imediat. Da, un om fabulos, care Eduard Nova, care a adus multe medalii pentru România și chiar recent la Olimpiada de la Tokyo. A fost și invitatul nostru. Exact.